Pentru mine, a fi logout înseamnă de a-mi păstra demnitatea umană și demnitatea vocației mele. Dar, într-un mod foarte pervers, mă folosesc de toate fructele oferite de lumea asta digitală, dar dintr-o poziție de controlor, nu de victimă. Pentru mine logout înseamnă implicit și login. Din perspectiva mea nu există niciodată o activitate care să se sfârșească fără alta să înceapă. Mie mi se pare că trebuie să găsim noi ca și oameni fiecare un sens al vieții și să ne focusăm pe ceva, ceea ce este important și un proces care creează valoare. Înseamnă designul intențional de spații în care să putem să ne conectăm între noi fără sprijinul tehnologiei. Aceste spații terțe ar trebui să fie organizate și structurate în așa fel încât conexiunea noastră interumană să fie în prim plan în defavoarea conexiunii tehnologice. Înseamnă 3 lucruri. Timp în afara business-ului, asta înseamnă timp cu familia, timp cu animalele, dacă are, cel puțin pentru mine este important și timpul pe care îl petrec cu căței și cu pisicile mele, și timp cu hobby-urile mele, timp cu lucrurile care mă deconectează, timp cu lucrurile care îmi plac. Deci familie, animale, dacă avem, și hobby-uri personale. Înseamnă pentru mine deconectarea de la tehnologie și conectarea cu persoanele din jur. Și înseamnă mai mult de atât, înseamnă empatia față de frații noștri, că până la urmă asta suntem. Tehnologia este doar o unealtă de care trebuie să ne folosim ca să ne plinim scopul și țelul. Înseamnă o schimbare de perspectivă sau chiar de viziune. Într-o lume în care suntem conectați și cumva dependenți de această tehnologie, este momentul în care ar trebui să realizăm care este adevăratul sens și să facem o schimbare din punctul ăsta de vedere. E o stare, e un moment în care vrei să fii alături de oameni, cred, dar vrei să-i simți, să fii alături de tine, să vorbești cu ei, să comunici. Pentru că de foarte multe ori, de dimineața până seara, suntem login, suntem conectați altfel, avem iluzia faptului că suntem împreună, dar de fapt fiecare e cu propriul device în bula fiecăruia. Înseamnă să rupi niște bariere și să te uiți la om în ochi și să fii împreună, dar nu online, să fii fizic împreună. Cu siguranță înseamnă a te loga afară. A te loga afară înseamnă să te loghezi la lucrurile care sunt în exterior. Nici de cum de a mă deloga de la lucrurile care mă înconjoară, poate. Înseamnă să mă reîntorc în corp, să fac practici pentru corp, să fac meditație, să mă ocup de viața mea spirituală. Înseamnă deconectare de la lucrurile care consumă prea mult, de la lucrurile care mă opresc din a fi, a face și a avea ceea ce îmi doresc conform obiectivelor mele.